Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Cât ați făcut ultima oară pe DN1 spre Brașov? Asta sau dinspre Brașov, că nu contează sensul. Asta voiam să spun. Ci doar ziua. N-am mai mers în partea aia de lume venind aici din sud de ani de zile din cauza traficului, dar se rezolvă lucrurile, cred. Că în sfârșit, după ani de eforturi, aeroportul din Brașov cum sună asta? Și va fi inaugurat în câteva zile. Numele complet este Aeroportul Internațional Brașov-Ghimbav. Beneficiarii se laudă că este cel mai modern aeroport din țară, din punct de vedere tehnic. Președintele Consiliului Județean Brașov, Adrian Veștea, este la telefon. Bună dimineața, domnule președinte! Bună dimineața și vă mulțumesc pentru invitație. În sfârșit, ne bucurăm să mai dăm și noi vești bune. Mai întâi, spuneți-ne din ce dată va putea fi folosit efectiv aeroportul de către cetățeni, de către pasageri. Începând cu data de 15 iunie, vom avea primele zboruri comerciale. Avem șansa, după ani de zile, ca acest vis al brașovenilor și, de ce nu, al românilor să prindă contur. Practic, inaugurăm un aeroport care se construiește după 50 de ani, un aeroport care va face legătura cu toată lumea și, în felul acesta, Brașovul va deveni mult mai aproape de foarte multe destinații. În primele curse, presupun că lucrurile se vor extinde, vor evolua, dar în primele curse, de unde vor veni avioane sau care vor fi legăturile? Primele curse care le avem și chiar în cursul zilei de 15 sunt din Germania, de la Nuremberg. Vom avea în fiecare zi câte o destinație, avem și Dortmund, avem și München, vom avea și Stuttgart, de asemenea curse de Londra, curse de Bruxelles și curse de Barcelona, pentru început. Cu Bucureștiul nu. Cu siguranță, deocamdată legătura cu Bucureștiul nu este reglementată, dar cu siguranță orice activitate comercială în momentul în care va deveni rentabilă, va deveni o opțiune și va deveni o oportunitate, nu doar cu Bucureștiul, cu toate zonele țării, vom avea cu siguranță și zboruri interne, fiindcă, după cum bine știți, Brașovul, deși este un puternic pol economic, contribuie cu un procent semnificativ, 3,5% la PIB-ul României, ne află pe locul 5. Din păcate, guvernele de până acum nu au considerat de cuvință ca Brașovul să fie legat printr-o infrastructură de tip autostradă, deși suntem o destinație turistică importantă, poate cea mai importantă din România, fără a fi subiectiv, o spun datele statistice, este dovada că aeroportul va deveni o soluție alternativă de mobilitate pentru toți cei care doresc să ajungă la Brașov și nu doar din străinătate, ci chiar și din țară. Este foarte adevărat că pentru noi, cei care facem săptămânal naveta la București, știm ce înseamnă traficul de pe Valea Prahovei, știm ce înseamnă de multe ori să alegi soluția CFR, să mergi cu trenul, fiindcă avem condiții decente și putem spune că ajungem într-un timp relativ scurt și repede la București. Mai mult decât atât, ne-am îngrijit, chiar dacă n-am avut în fișa postului realizarea de autostrăzi, de curând am promovat o investiție împreună cu vecinii noștri din Prahova și vom avea o alternativă la DN1 pe Valea Doftanei, un proiect care sper că în următorii de ani de zile să prindă contur. Deja s-au semnat contractele de execuție și proiectare, suntem în etapa de obținere a vizelor. Abia aștept, vă rog. Ne așteptăm chiar să obținem ordinul de începere a lucrărilor pentru a vorbi la concret, fiindcă cred că cetățenii s-au săturat de poveștile politicienilor. Bun, sunteți președintele Consiliului Județean. Interesantă atitudine față de colegii dumneavoastră din politică. Aș vrea să rămânem la aeroport și v-aș întreba, sigur, în mod evident va avea o importanță pentru mobilitate, dar cred că și pentru economia Brașovului, poate nu doar a județului. În ce domeniu ați vrea să aibă un impact cât mai mare? Cel turistic sau al investițiilor în economia regiunii? Și ce beneficii vizibile considerați că vor apărea? Nu, consider că nu se pot elimina una pe cealaltă. Cu siguranță și economia județului și turismul sunt strâns legate. Putem începe cu turismul. Acum turiștii pot ajunge mai repede la noi și pot explora tot județul, având această oportunitate cu
aeroportul care este pus la dispoziție. Știm că avem foarte multe obiective turistice, județul Brașov este atractiv și este poate singurul județ din România care pe tot timpul anului, în fiecare sezonă, are specificul lui și atrage turiști, fie că vorbim de perioada de iarnă, fie că vorbim de perioada de primăvară, când sunt sărbătorile la pascale și, de ce nu, în perioada estivală și de sărbătorile de iarnă. Brașovul este arhiplin, s-a dezvoltat și lucrul acesta o spun datele statistice, foarte mult în ultimii ani. Am devenit cea mai importantă destinație ca și număr de nopteri, ca și număr de obiective vizitate, obiective turistice, fie că vorbim de Castelul Brand, de Cetatea Râșnov, de ce nu și de Dino Park, fiindcă aud deseori reclame la Europa FM. Și nu doar, și reportaje. Cetatea Făgăraș, Cetatea Rupea, bisericile fortificate. Mai am o ultimă întrebare. Economic avem investitori foarte mulți care au dezvoltat, ținând cont de faptul că am avut un specific inginer și am avut o tradiție la Brașov, pe partea industrială, avem foarte mulți agenți economici străini. O ultimă întrebare, foarte pe scurt, utilitară. Care este legătura între aeroportul de la Ghimbav și oraș? Cum pot ajunge pasagerii? Vom avea linii directe de transport public care vor porni din Gara Mare, linia 28, și va trece prin livada poștei, deci practic va străbate județul, dar doar strict pentru perioada de 10-11, deci acest acces va fi în momentul în care aeroportul devine operațional, de pe data de 15, dar strict pentru weekendul acesta, fiindcă trebuie să vorbim și despre weekendul acesta, este ziua porților deschise, îi așteptăm pe toți să vadă această minune care este pentru noi, poate pentru Brașov, dar sper că și pentru România. Prima aeroport construit de la zero în ultimii 50 de ani, se poate face, se poate lua linia 28 din livada poștei și se poate ajunge la aeroport, unde noi așteptăm să avem un număr important de persoane interesate, să nu zic de curioși. Evenimentele începând de la ora 12. Am văzut că aveți show-uri aviatice, lasere, concerte. Da. Avem concert, avem show-uri aviatice și cu siguranță ceea ce va fi foarte interesant și atractiv vor fi tururile ghidate din interiorul aeroportului, unde fiecare persoană va primi un boarding pass, un boarding pass care îl va păstra ca amintire și probabil vor lăsa nepoților de la acest obiectiv pe care noi brașovenii am reușit să-l realizăm. Mulțumim foarte mult! A fost în direct în deșteptarea președintele Consiliului Județean Brașov, Adrian Veștea. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.